Ce vorbe? Ce? Hai mă, mișcă. Dar când eram mic erau... Date. Când eram mici erau pești aici, mă, când eram mic. Dar nu-ți mai mișca mâinile, mă, că nu-l văd. Stai, ține la așa să văd ce pește. Îl vezi, e cu vide. Păi nu mai, dacă mici mâinile nu-l văd. Hai ca să vezi că e viu. Îl mai luăm o dată. Ia. Sari o dată. Las că nu mai m-am plictisit de el. Te-ai plictisit de el. A, mă, că a scăzut acum. A scăzut bine. Ia-o mai la vale! Săraci oameni își scot... Recuperare impresionantă. Suntem calamitați.